Faci o gură cât o șură. Nineacă, las că mă sui eu și pe cap. Ce face? Ca să te trăznească, ba nu, gulița mami. Că mă tac unde nu te trăznești. Să știi că nu te spunea cu de bine. N-ai zis pe mata. Eu am învățat să deci la mânjări. Ce e, băi, devine clar. Devine clar. Da, păi da, dacă e moda. Ei, Nineacă, lasă-mă să mă plimb bucălare, măcar nu mai prin o gradă. Băi, ți-am mai spus odată că nu vreau, nu mă supăra mai mult. Băi, măi, bai! Bai! Nu e o interjecție în sensul de nu. Puneți posta în cui. Bai! Bai, ți-am mai spus odată că nu vreau, nu mă supăra mai mult. Mai bine apucă-te de-ți învață franțuzească, ca mânziușară. Că mă ții o mulțime de parale, trântori. Da, și eu. Bai și eu. Bai și eu. M-am supărat de casă. Monsieur Gulițe, tave qua poruncesc Madame Menec. Bai, Madame- că nu nici franceză, nici moldovene nu vorbesc. Eu știu să vorbesc de Madame Iosif, tradus, stropșit. Francuz stropșit. Ce spus cremutar? Il mange tout, El magas. magas tout la journée. Nu te potrivi, măsușară, că e copil încă. Oui, copil, obraznic. Ce să-i faci dacă are guliță? Nine, guliță. Gulița din neacă. Sărută pe guliță. Înseamnă mie bucățică tăietă. Hai du-te cu domnul profesor de învață frumușel, că ți-o face straie de modă nouă. Da, calmi cumpăra. Da, calmi cumpăra. Calmi cumpăra. Cum să face bădacă tău, Bă, bacă tu. Bai de... bă, bacă ispravă. Alo Gulițe, vene, domn. Ia ca Mansiu, je vene. Dar ia spune-mi cum le zic, că ce face Luluța? Pe ingredient. Ce mai natural, nu? De-aia ta copilă, dar de când o muri cu pana Năstasa? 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 Năstasa, că Avinoaia, Ineacă și am luat-o sub Epitroaia noastră, mi drăguță ca un nor. Epitropia noastră, mi drăguță ca un nor. Mai știi? Poate să-i și soacă în suie. Țâst, așa închipsui treaba cu bărbatul meu. Luluța are zăstre bună, Gulița asămine. Mai potriviți unde să-i Să-i cauți cu mânarea. numai atâta mă îngrijește că Luluța nu mă bate nici de cum cu Gulița. Și tot tristă de... Nu bate nici de cum cu Gulița. Și tot... pe Luța, nu pe Gulița. Și tot tristă de când a rămas orfană, bancă câteodată, parcă se pierde. Nu în toate mințile. Nu băga de seamă, că nu e tânără. Ce tânără? Că e de vreo 15 ani. Când s-a născut Guliță, era de un an, mi-aduc aminte, acum, la Sanșetru. S'inquiète, mă. S-a închet. La Sfântul Petru. Dar oare ce mi-am făcut? Hai, că l-am prăpădit pe câmp. Măsușară. Poruncesc, madame. Nu cumva ai fost cu dumneata? Voilà, madame. El cum comme un caporal. Mersu, voulez-vous aussi boire un cigare? Aie, el va recommencer ses traductions. Dă-mă pachetul. Eu sunt devenut cigare de albanez. Merci, madame. Țigară de halva. Nineacă, dă și eu țigară. Auzi, atât ar mai trebui. Cu conăsăi, nu frații. Așa nu frații.
Ei, m-a dat de... De ce tragi dacă ești cu coadă? Dacă zbura plodule, Monsieur Charles, Yann dit moi, je vous prie, est-ce que vous êtes mulțumit de guriță? Cum si, cum sa. Mulțumit e patron. C'est que il trebuie zburdatic. Mais avec le thème, je suis sûr qu'il deviendrait un tambour d'instruction. Tambur? Oui, adică dopă de carte, tambur, nu dison com, ca e Moldov. Zar Moldov, am uitat. Ah, bun, la voilà lansé. Et alors nous, l'emborons dedans. Oui, ça, madame. Ou ça, madame. Dedans, înăuntru, nu dison com, am moldat. Parlez dans les mots d'âme, alors, malheureux. Je vois pour Monsieur Charles, je ne voudrais pas qu'il prenne ce temps pour des fleurs de coco. Pour des fleurs de coco. C'est-à-dire des fleurs de coco. Nous disons comme ça. En Moldave, Cristi, quel magaz avait son baravant? Aussi, je vous prie, quand il s'est paraissé, de lui donner paraissera de lui donner de l'argent pour du miel. Pour du miel. Charles. Comment que je lui donne de l'argent? Noi să-i dai bani fermierii de l'argent pour du miel. C'est corect, nous disons comme cela. C'est convenu. En Moldave, vous parlez comme un libre. Merci, j'apprendrai tout le français. Relegea mea. C'est possible, c'est extraordinaire. Eh bien, votre fils vous ressemble. Il a une facilité. Dans quelques années, il parlera aussi bien que vous. Chiar mă urc cu bula ninecăi. Auzi ce spune Monsieur Charles asta? Auzi ce spune Monsieur Charles? Zice că ai să vorbești franțuzește ca apa. N'est-ce pas, Monsieur Charles, qu'il parlait comme l'air? Comme, oui, dites comme ça en Moldove. Oui. Dar ia să-i fac eu un examen guliță. Spune ninecăi cum se cheamă franțuzește furculița. Furculision. Frumos, dar friptură. Furculision. Prea frumos, dar învârtită. Învârtision. Bravo, guliță, bravo, guliță. Gogomanision, va. Wow, la așa zice eu. Gogomanision, va. Gogomani. Dar nu știu ce a spus